Aș vrea să știu cum comentați afirmațiile că Partidul Alianța pentru Unirea Românilor a obținut un procent important din voturile comunității rome din România. Dacă considerați că este reală această afirmație, dacă da, ce măsuri concrete ați luat în privința îmbunătățirii situației romilor, referitoare strict pe strategia îmbunătățirii situației romilor, dacă aveți cunoștință de ea, dacă ați luat până în acest moment ce, și dacă pe viitor intenționați să inițiați un proiect de lege care să vină în sprijinul comunității rome de pe teritoriul României. Vă mulțumesc! Noi suntem Alianța pentru Unirea Românilor. Nu am făcut o cercetare cu amănuntul să vedem cât la sută dintre romii din România declarați ca atare la RCSM au votat AUR. Eu, unul, mă îndoiesc că au fost în proporție foarte mare, pentru că sunt mai multe motive specifice aici. Noi nu am avut un mesaj special pentru romi, odată. Doi, pentru că nu se duc în general românii la vot. Am spus 60% nu votează, din păcate. Și de aceea ajung să guverneze unii care, mobilizându-și o armată mică, obțin majoritatea voturilor exprimate. Știți de asemenea că în comunitatea romă nu prea sunt la mod actele de identitate. Iar fără astea nu poți să votezi. Deci nu îmi dau seama cât anume dintre romii din România au votat, ce motive ar fi avut să ne voteze în special pe noi și nu pe alții. Ce pot să vă spun în mod absolut clar este că am obținut un procentaj masiv din voturile creștinilor care au mers la vot. Și de unde știu asta? Pentru că am urmărit cum s-a votat la anumite mănăstiri pe care le știam foarte influente și în jurul lor. Acolo am urmărit. În mod special, eu ca om care vine din societatea civilă, unde m-am preocupat cu cultura identitară și mai ales cultura creștină, și care am foarte multe legături în zona asta religioasă, am fost interesat direct și vă spun că așa stau lucrurile. Lasă arhimandritului toată grija schitului. În privința situației romilor, acum dacă ne întrebați dacă avem ceva anume gândit pentru ei, v-am spus că nu, dar aș atrage atenția asupra unui lucru. Și dumneavoastră, ca lider al comunității, poate că vă veți ocupa mai de aproape. Rămâneți acolo, e ok. De verificarea a ceea ce spun eu. S-au dat foarte mulți bani prin programe guvernamentale în ultimii 30 de ani pentru romi. Acești bani n-au ajuns să fie folosiți în beneficiul romilor. În beneficiul țiganilor, ca să fim clari. Că și asta cu romii este o vrăjeală corect politică aiurea. AUR nu este un partid care funcționează și acționează pe criterii de separație etnică, religioasă, sexuală sau așa mai departe. De-aia nu mă frământă foarte tare procentele pe care anumite minorități, că vorbim de cele religioase, împărțirea între catolici și ortodoxi, fiind cunoscută la nivelul județului Brașov. I-am reprezentat Bacău. Aici de data asta se Aici ați candidat, domnul Bășac. N-aveți cum să confundați Bacău cu Brașov. Este cunoscută. Faptul că noi am mers în toate comunitățile de asemenea e cunoscut. Nu, eu nu cred că voturile minorității rome au avut un cuvânt determinant, așa cum încearcă domnul Feraru, care nu reprezintă AUR și n-a reprezentat. Asta trebuie să știe la nivelul județului Bacău. Și vă spun de ce. Mulțumesc lui Vasile Feraru că am avut și celelalte. Bravo! Bine! Bravo! Și nu lăsăm pe nimeni în urmă. S-a spus mai devreme că
în niciun caz, domnul Fieraru Vasile, și aveți înregistrare, puteți să o verificați, domnul de la presă, și vă rog să o faceți cu atenție, nu reprezint aurul, n-am afirmat niciodată că reprezint aurul Alianța pentru Unirea Românilor. Ați spus un neadevăr, am fost candidatul dumneavoastră, domnule Andrușac, am fost pe poziția 3 la Senat și ați spus ceva mai devreme că domnul Fieraru nu are nicio treabă cu organizația dumneavoastră politică. Vă mulțumesc de suflet pentru răspuns, este foarte adevărat, nu am din momentul ăsta niciun fel de treabă cu organizația dumneavoastră politică. Intenția mea era una pentru colaborare, cum a fost și cea până acum, care din păcate mă doare să văd că dumneavoastră o negați și nu puteți să recunoașteți simplu. Da, am avut o colaborare cu domnul Fieraru, a fost pe listele noastre, m-am implicat mai mult sau mai puțin, dar problema e, ceea ce doresc să vă reproșez este următorul fapt. Eu am pus două întrebări clare, pertinente, cum comentați afirmația că romii au adus un procent semnificativ la alegerile parlamentare. A fost simplu și a lăsat un clar de v-am spus clar că eu nu cred asta. Eu v-am răspuns clar și că eu vă nu cred mulțumesc. lucrul ăsta Și eu vă și mulțumesc. că dacă s-a întâmplat și n-are nimeni statistici pe zona asta, este un lucru foarte bun și îmbucurător pentru AUR că romii se îndreaptă cu mai multă încredere către noi decât către dumneavoastră. Am răspuns. Domnule, termenul de rom îl folosește unul dintre cei mai mari politicieni pe care a avut România în 1837 și este vorba despre Mihail Cogălnicianu. Germanii își folosesc termenul de rom. Nu vă supărați, da? Nu mă supăr, nu există supărare pentru mine, dar ar fi indicat, având în vedere că dumneavoastră sunteți o persoană politică, foarte multe ori este folosit Dar în de sens mine negativ. nu ți-l spun. V-aș recomanda să vă interesați și de activitatea comunității rome civic. Eu chiar m-am interesat și sunt foarte trist din cauza faptului că, deși statul român a făcut eforturi considerabile pentru ridicarea acestei minorități etnice, nu s-au făcut progrese pe măsura aceea. E ceva trist pentru că oamenii asumă. Și considerați că datorită romilor nu s-au făcut progrese? Datorită unora dintre liderii. Aș vrea să vă spun doar un singur lucru. Eu fiind implicat, să știți că fac lucrul acesta din 2005. Sunt foarte activ și cunosc absolut toate hotărârile de guvern pe care le-a emis Guvernul României în privința îmbunătățirii 430, HG 430 din 2001, care făcea... Eu v-am spus concluzia, n-are niciun rost să Știți de ce, la mână. știți ce s-a întâmplat în realitate? N-a fost creat cadrul legal de implementare a celui HG și nu romii au făcut-o. L-au furat-o românii, asta e problema. Politicienii români au furat-o, domnul Târziu, asta vreau să vă spun. Nu țigane, dați-mi unde aveți romi în funcție de conducere.